Ai simțit vreodată că succesul pe care l-ai în clipa asta, de fapt e o eroare, de fapt nu-l meriți, de fapt ai fost o păcăleală pentru toată lumea. Te-au ales, dar de fapt tu nu meriți asta pentru că nu știi suficient de mult? Vreau să nu-ți imaginezi că tocmai ai fost promovat, ești înconjurat de o mulțime de oameni, colegi ai tăi, care se uită cu admirație la tine și te felicită, iar tu, în mod fals, dai mâna cu ei, le zâmbești, dar tu, de fapt, porți un dialog interior cu cineva care tocmai îți spune că, băi, chiar ei păcălit pe toți. Dar stai și oare când o să se prindă ăștia că nu ești suficient de bun? Oare când o să realizeze că, de fapt, e doar un noroc că ai luat acest post? Vocea asta se numește sindromul impostorului. 70% din oamenii de succes o au, lideri, șefi de state. Albert Einstein, de exemplu, spunea că are acest sindrom al impostorului. În genere, la oamenii perfecționiști, oamenii care au responsabilitate, oamenii care folosesc puterea acestui sindrom al impostorului pentru a nu se opri din a fi perfecți sau a găsi varianta sau strategia cea mai bună. Dacă știi cumva pe cineva, prieten de-a tău sau poate chiar tu, care întotdeauna ai un dubiu vis-a-vis de succesul tău, de realizările tale, de rezultatele tale, îți propun un singur exercițiu. Pune mâna pe o hârtie, foaie de hârtie și scrie 3 lucruri pentru care tu ai fi ales un om în poziția în care tu ești acum. Iar dacă le-ai găsit, în mod cert, ești în poziția potrivită, o meriți și ai muncit probabil toată viața pentru asta. Felicitări!